astăzi am revenit cu un clip despre semnele de la acne, petele de soare, în general cam orice semne sub formă de o pată închisă pe piele pe care o avem și soluții cum putem să scăpăm de ele. Am 3 variante, ca să zic, nu, 4. Hai să zicem 3. În primul rând, aceste semne, v-am zis, pot fi, eu cel puțin personal am probleme cu petele lăsate de acne și anume am un coș, știți, este roșu, trece și lasă un semn foarte mult timp în acel loc și am căutat de-a lungul timpului foarte, foarte multe metode de a scăpa de aceste semne și am ajuns la 3 variante pe care eu personal le combin și le folosesc și așa am rezultatele cele mai bune. În primul rând ar fi exfolierea și eu am găsit aici 2 variante de exfoliere. Prima variantă ar fi să folosiți un produs exfoliant. Eu aici am Ocean Salt de la Lush și este un scrub ca oricare altul. Ce faceți este, după ce vă spălați cam de 2 până la 3 ori maxim pe săptămână, după ce vă spălați pe față seara sau dimineața, depinde când preferați, luați un scrub mai abraziv. Există scrub-uri fine care pot fi folosite zilnice, dar personal nu mi se par că funcționează în a scăpa de semnele respective. Folosiți un scrub, îl folosiți seara sau dimineața, vă spălați pe față, îl aplicați pe față, îl masați ușor în piele, iar el, toate particulele acelea exfoliante vor exfolia ușor pielea și cu timpul veți scăpa de semne. Iar cea de-a doua variantă de exfoliere ar fi o perie ca aceasta. Puteți folosi desigur și o perie de genul Clarisonic. Eu am, aceasta o am de la Sephora și este o perie simplă de față. La fel, o puteți folosi de 2-3 ori pe săptămână. Cum preferați, seara sau dimineața, vă udați fața, udați și peria, puneți gelul vostru de spălat pe față sau săpun, depinde ce folosiți, săpun de spălat pe față pe perie și începeți și frecați foarte ușor fața cu peria respectivă. Încercați să nu apăsați, pentru că așa s-ar putea, sau să frecați pur și simplu foarte tare, pentru că s-ar putea să vă iritați pielea destul de rău. Dar oricum, ce îmi place este că peria asta într-adevăr m-a ajutat cu punctele negre față de alte exfoliante, nu știu, peria chiar mi-a curățat nasul în profunzime. În timp, la fel, vă ajută cu semnele pe care le aveți pe față. Ok, cea de-a doua categorie de produse ar fi produsele chimice. Și sună puțin ca un periculos așa, dar mă refer la măști, soluții, loțiuni, creme, seruri. Ok, și produsele pe care eu le-am descoperit și le folosesc și îmi plac foarte mult. Ah, ce bine aveați pe tonul ăsta, mă scuzați. Dar este foarte nervant. Așa. Ar fi prima dată un gel de spălat pe față cu acid glicolic și puteți să folosiți ca agent, ca exfoliant chimic, acid glicolic sau acid lactic. Acidul lactic este mai slab, acidul glicolic este mai puternic. Și anume acesta de la Mareu Bădescu și este Glycolic Foaming Cleanser. Acesta conține acid glicolic. Îl folosesc o dată pe săptămână, seara, de obicei duminica, cred, da. Și îl folosesc ca pe un gel de spălat pe față. Mă spăl pe față cu el, încerc să îl fac să lucreze, adică mă spăl cu el cam timp de un minut, în așa fel încât să lucreze foarte bine în piele și acidul glicolic să-și facă treaba. Apoi pur și simplu clătesc și îmi continui cu rutina de îngrijire obișnuită. Cel de-al doilea produs ar fi o mască. Este tot de la Mareu Bădescu și este Whitening Mask. Și puteți găsi tot felul de măști, de genul măști de albire, de obicei. De obicei o folosesc cam de 3 ori pe săptămână, 2-3 ori pe săptămână. O aplic pe doar, deci nu o aplic pe toată fața, o aplic doar pe locurile unde am semne. O las 15 minute să lucreze, apoi am un burețel cu care eu îmi îndepărtez măștile. Ud burețelul și îndepărtez ușor masca până se duce și doar mă clătesc după aceea cu puțină apă rece și gata. Asta este tot. Iar cel de-al treilea produs pe care eu îl folosesc este un ser de luminozitate. Și este acesta de la Apivita. La fel, la diferite firme puteți găsi tot felul de seruri. Există și seruri de albire care pe lângă
să folosiți o mască sau un gel de spălat pe față, găsiți ingrediente care ajută mai departe la albirea feței. Personal, mi se pare că ar fi prea mult și ser cu albire și mască cu albire și gel de spălat pe față cu albire, adică prefer exfoliant cu o mască de albire, cu un ser de luminositate, practic luminează fața și o face să pară mai radiantă, exact cum și scrie pe el, scrie Radiance. Și de obicei cam toate serurile astea au, important este să găsiți cuvântul Radiance. Acesta este, cum să vă zic, un ser, este alb și este din ingrediente naturale, într-adevăr. Aplic de obicei dimineața sub SPF. De multe ori nu-l folosesc chiar în fiecare zi, într-adevăr recunosc, dar îl folosesc oricum destul de des. Și ultima categorie de produs, ca să zic, ar fi microdermoabraziunea. Aceasta există la noi, din păcate, o singură variantă și anume să vă duceți la un salon să vă faceți. Cea mai ieftină variantă de microdermoabraziune pe care am văzut-o până acum a fost de 50 de lei tratamentul pentru față și am încercat, am fost să-mi fac, mi-a iritat foarte mult fața, nu prea mi-a plăcut, sincer, ba chiar mi-a zgâriat fața și mi-a lăsat câteva răni. Problema este, nu știu ce să zic, ori a fost doamna respectivă care mi-a făcut tratamentul, nu a știut să mi-l facă, sau a fost prea dur, a folosit o variantă de cristale prea dure pentru fața mea, că totuși eu am fața destul de sensibilă. Și oricum, acela nu puteți să-l folosiți genul ăla de microdermoabraziune decât o dată pe lună. Tot în categoria de microdermoabraziune, din păcate eu nu am, există creme diferite. De exemplu, știu că olei au, de obicei la noi nu prea le găsiți, dar puteți să găsiți pe diferite site-uri de genul rostrawberry.net sau puteți să căutați, de obicei, kit de microdermoabraziune. Sunt creme cu niște particule foarte, foarte abrazive și de obicei o să-l folosiți cu probabil periuța sau ceva de genul. Și ei zic că e microdermoabraziune, acum nu știu ce să zic. Nu am încercat să, ca să vă zic sigur dacă produsul respectiv într-adevăr funcționează, scuzați, dar știu că există și genul ăsta de microdermoabraziune. Iar cea de-a treia variantă pe care eu am încercat-o și sunt mai mult decât mulțumită și pusesem ochii pe ea de foarte mult timp, este PMD-ul. Este un dispozitiv de microdermoabraziune pentru acasă. Eu l-am primit să-l încerc pentru că, după cum puteți observa și ați observat în toate clipurile mele, se vede clar că sufăr de semne de acne. Și cei de la PMD au fost drăguți să mi-l trimită să-l încerc. Are aceste discuri. Acesta este cel de probă cu care vine el și de obicei îl simt pe cel de probă înăuntru. El are mai multe discuri ca acestea. Cele albastre sunt pentru piele sensibilă și cele verzi sunt pentru piele normale. Eu le folosesc doar pe cele albastre pentru că am pielea sensibilă. Important este că este cea mai, să zic, ieftină și eficientă variantă. De ce? Tratamentul la un salon trebuie să aveți grijă să găsiți un salon care, într-adevăr, să vă facă microdermoabraziunea cum trebuie. Ce nu este ok? Nu este ok. E dificil pentru faptul că plătiți minim 50 de lei pe tratament. Tratamentele ajung și la 1 milion, adică 100 de lei, 200 de lei, 300 de lei tratamentul, dacă vă faceți undeva ca lumea. Ceea ce înseamnă foarte mult. Cred că cu două tratamente v-ați putea să vă cumpărați un PMD. Și tratamentele acelea trebuie să le faceți ceva mai rar, pentru că sunt mult mai puternice și există riscul să vă riscați pielea. De ce am ales varianta de PMD? În primul rând, da, pentru că mi-a fost trimis și am avut ocazia să-l încerc. Da, după cum v-am zis, am fost și la un salon și nu mi-a plăcut. Varianta de PMD puteți să o faceți o dată pe săptămână. Puteți să vă alegeți zona cu probleme, fără să fie nevoie, de exemplu, dacă aveți zone în care e prea sensibil sau nu vreți să vă atingeți zona respectivă, că nu aveți acolo probleme, nu trebuie să vă atingeți zona respectivă. Într-adevăr, microdermoabraziunea ne ajută și pentru riduri și pentru menținerea tinereții pielii, dar da, poate nu vreți, poate vreți să folosiți doar pentru semne. Așa că îl folosiți doar pentru semne, aplicarea tratamentului poate fi locală, fără să vă încurce și să vă zgâriați
fața. Există riscul să vă zgâriați fața doar dacă nu-l folosiți cum trebuie, dar dacă citiți instrucțiunile și vă uitați, vine cu un DVD de folosire cu un ghid. Are și o carticică și vă arată exact cum trebuie folosit și cum se încarcă și toate cele. Vă explică toate discurile, iar DVD-ul este un dermatolog care vă vorbește exact despre cum se folosește PMD-ul, care sunt discurile. Practic, conținutul cărticelei este vă este arătat exact pe DVD. Și acolo, sincer, credeți-mă că n-aveți cum să nu învățați să folosiți PMD-ul. La început s-ar putea să fie cam multe informații deodată despre el, dar v-am zis, de fapt este foarte ușor să-l folosiți acasă și v-am zis să-l aveți, este mic, puteți să-l purtați după voi, fără nicio problemă, nu știu, îmi place foarte mult. Cum se folosește, ca să vă explic așa cât de cât, practic schimbați, aveți un filtru care trebuie mereu spălat și scoateți discul de rezervă, discul de încercare, acest alb, puneți discul pe care vreți, eu îl folosesc de obicei pe cel albastru, cum v-am zis. Apoi pielea trebuie să fie perfect curată, fără urme de machiaj sau creme sau loțiuni, nimic, și trebuie să fie într-adevăr perfect uscată. Apoi aveți în primul rând grijă să nu vă atingeți de coșuri active, adică coșuri care încă se chinuie să facă puroi sau sunt în vindecare. Nu vă atingeți de acele zone pentru că le veți irita. Alegeți-vă zona de tratament. De exemplu, pentru mine este zona aceasta a pomeților mai jos și trageți de piele. Practic o încercați să o faceți cât mai netedă, de obicei cu două degete, și aplicați PMD-ul pe zonă și trageți în sus. Întotdeauna trebuie să trageți în sus PMD-ul pentru că el are un efect de vid pe piele. Și ce este foarte important este să nu stați cu PMD-ul pe o zonă mai mult timp. Adică nu vă opriți cu PMD-ul pe piele într-o zonă. Întotdeauna l-ați aplicat pe piele, îl trageți până sus și îl ridicați. Nu stați cu el pentru că s-ar putea să existe riscul să vă zgâriați pielea. Și foarte important, nu treceți mai mult de două ori pe o zonă. Adică, de exemplu, pe fâșia aceasta, mai mult de două ori să trec cu PMD-ul nu este voie, pentru că după aceea vă sensibilizați foarte, foarte mult pielea. Cam asta ar fi. Ce mai este important este, de exemplu, cum eu folosesc retina, nu am voie să folosesc 48 de ore înainte și 48 de ore după ce folosesc PMD-ul și de obicei fac pauză când îmi fac tratamentul cu PMD. Se folosește odată la 6-7 zile, nu mai devreme, pentru că este destul, adică vă dați seama, până la urmă este microdermabrazie, este destul de dur și nu puteți să îl folosiți atât de des. Ce pot să vă spun este, ca să scăpați în totalitate de semne, eu folosesc aceste trei grupuri de produse, toate funcționează în felul lor ca să mă ajute să scap de semne. De exemplu, exfolierea o fac, bine, vă dați seama, având chestii, nu fac fiecare cam de 2-3 ori pe săptămână sau variez. Într-o săptămână poate folosesc exfolierea mai des și măștile mai puțin și invers. În partea de jos, dacă cumva vă gândiți să vă cumpărați și voi un PMD și să-l încercați, aveți un cod de reducere din partea firmei și un link de unde puteți să vă duceți să vă cumpărați propriul PMD. Cam asta a fost, v-am zis, puteți să intrați pe site-ul lor să citiți mai multe despre PMD și despre produsele Mario Bodescu și produsele Lush. O să încerc să las toate link-urile posibile jos, în bara de jos. Nu uitați de codul de reducere pentru că ar fi păcat să-l ratați în cazul în care vă hotărâți într-adevăr să-l luați sau să încercați un PMD. Să băgați codul de reducere pentru că reducerea, nu știu exact cât este reducerea, nu mi s-a zis. Probabil că este ceva de genul 10-15-20%, nu știu sigur, v-am zis, nu mi s-a spus cât este reducerea, mi s-a spus doar că pot să vă ofer un cupon de reducere. Și cam atâta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de întâlniri și să intrați mai des pe blogul meu pentru că am început să postez și eu ceva mai des. Încerc să postez în fiecare zi. Da, cam asta a fost. O să fie poze cu produsele exacte pe blog și mai multe explicații și despre PMD, despre produse, măști și toate cele. Și nu uitați să-mi puneți multe întrebări pe Formspring. Pa, pa!